Miau, pisicuților, ați venit înapoi pe canalul lui tata. Galego, reparul României, in the car. Mergem la Kaufland Pop-Up, că am văzut pe TikTok foarte multe recenzii de alea, că e restaurant fine dining și că costă, care prețuri de-astea de shawarma la geam. Și plec cu Cristi de la 2. Cristi de la 2 e aici cu mine, e pe zonă. Cristi se transformă, drumul este foarte bun. Vântul bate cu 7 noduri dinspre nord-est și condițiile de trafic sunt foarte accentuate. Miau. Și așa arată intrarea de la Kaufland Pop-Up. Uitați-l pe Cristi, iar e în cadru. Zici că intri în supermarket la Kaufland. Stai să vedem cum e înăuntru. Că aici ai găsit măcăruți? Avea căruți pe aici? Azi de înăuntru. Și că fine dining, ia să vedem noi. Ca să ne luăm meniu trebuie să intrăm pe coduri de-astea QR. Aici organizarea așa se arată, zici că suntem în gară, zici că suntem în obor la mici, numai că sunt mesele astea mai frumoase. Chris, cum e organizarea la Pop-Up? Foarte frumos. Și acum să intrăm pe meniu. Mi-a luat comanda pentru suc și acum așteptăm să vedem ce mâncăm. M-am uitat prin meniu și nu îmi place deloc cum arată. Are 7 produse toate. În surdină nu prea au. Nu știu de ce lumea așa disperată pe TikTok, că zici că suntem în cantină. Uitați-vă cum arată tavanul. Uitați-vă la tavan. Nici la metrou nu e așa. Scuze, nici la gară. Am luat Coca-Cola, că nu am curaj să-mi aud astea pe aici. Cocktailuri și de-astea, că uitați cum arată paharele, sunt murdare. Fraților, și în sfârșit a ajuns și mâncarea. Aici am comandat un muș de vită făcut rare. Aici am luat un pireu cu trufe. Și aici am luat un somon crispy. Băi, dar arată rău de tot somonul ăsta. Uitați-vă puțin la el. E negru. Și ăsta ar trebui să fie dovleac, dar eu n-am mai văzut dovleac verde. Arată mai mult ca un guacamole. În fine, hai să vedem dacă măcar sunt bune de ceva și să vă arăt dacă mușchiul de vită e gătit corect. Și acum hai să vedem adevărul, dacă mușchiul de vită este gătit corect sau e făcut alpă. Se taie foarte greu. Mie nu prea mi se pare rar, mi se pare medium, da. Acum, hai să mâncăm, că n-avem încotro. Ne e foame. Overall, după ce am terminat de mâncat în hala industrială Kaufland Pop, vita a fost ok făcută, dar nu știu, cea mai penală vită care am mâncat în viața mea. Somonul ars. Cel mai bun produs care l-am primit aici a fost Coca-Cola. Vă recomand, cumpărați cola. Beți cola până vă rupeți ficatul în două și faceți-vă de 433 de kg. Și la Kaufland Pop, nu veniți. Cât a fost la 1? Mușchiul ăla de vită. 47 de lei, cât dai, atâta faci. Nu veniți.